acum. Doamna, credeți la dragoste la prima vedere? Păi eu am avut dragoste la prima vedere. Ce v-ați drăgostit? Și care e cauza? Nu știu, doamna n-are. Eu cred pentru că eu am avut asta cu soțul meu. Am avut această, l-am văzut și am știut. Din memorie. Eu rămân la părerea că tot ce suntem noi pe pământ este forme de memorie. Tot ce este legat de noi este o memorie. Și am să vă dau un exemplu care, dacă am să vă explic, o să înțelegeți la ce mă refer. M-am dus la singura școală care exista în New York de a-ți lua un doctorat în hipnoterapie. Era o facultate, se numea Albert University. Nu era cea mai, dar era singura care exista. Nu era cea mai acreditată, dar în hipnoterapie nu prea avem știință noi. Și mă duc și era un profesor bătrân și zice, vreau să te hipnotizez. Și mă hipnotizează și îmi amintesc cu precizie, când am avut 5 ani, cum am murit de un astm și niște probleme pulmonare. Mi-am amintit jucăriile, patul în care am stat, familia în care trăiam, casa, grădina din jur, cu un detaliu incredibil. Nu știu dacă ați avut vreodată o experiență, dar regresa memoria, de a intra în ceva la nivel inconștient care ți s-a întâmplat cândva într-un alt timp. Ei, să vă spun, în viața asta, la 9 ani, la 5 ani, deci am murit la 5 ani în viața anterioară, în viața asta, la 5 ani, m-am înecat. Deci era să mor. Imediat după asta, la vreo săptămână, o lună, am ajuns la spital, la un spital dintr-un sătuc de nu știu unde, pe unde trăiam noi, săraci la țară, cum eram, și acolo am fost bolnavă până în ziua când am împlinit 6 ani de astm pulmonar. Și mă tratau și acum am amintesc cum e o filit venă, că atâta știau. Și nu se știu, când am împlinit 6 ani, am plecat acasă și nu mai aveam nimic. Și n-am avut niciodată nimic. Deci, memoria dintr-o viață anterioară vine în viața următoare. Ce a spus Hristos când îl întrebau cei din jur, dar de ce se naște un copil orb? Pentru că a greșit copilul ăla, deși e nou născut, au făcut vreo greșeală părinții. Cine e de vină? Și Iisus le spunea, nu e nimeni de vină, toate vin din memoria anterioare. Deci copilul acela care s-a născut aduce această experiență din vieța anterioare. Mi s-a întâmplat de nenumărate ori să întâlnesc cu oameni care aveau probleme fizice. Și în momentul în care le-am spus ce li s-a întâmplat într-un alt timp, înainte de a veni în America cu 3 zile, am un băiat de 15 ani, care vine cu sora lui, care era mult mai mare, avea vreo 28 de ani, și spune, doamna Hara, ajutați-l pe frățiorul meu, că este extraordinar de talentat, joacă tenis și trebuie să umble în toată lumea, dar el dacă se urcă în avion, îi se face atât de rău, ultimul drum în avion, tata a crezut că moare în avion. Și zic, hai să vedem ce putem face. Și am încercat o ședință de hipnoză în care acest copil și-a amintit că în viața lui anterioară era într-un avion și a descris cu exactitate și a știut numele la cei din avion cu care era, că era pilot, s-a descris pe el, a spus cum îl cheamă. Ne-a explicat cine era în avion, cum avionul a căzut în apă, cum cei s-au lovit la cap, îmi explica cum... Și se vedea transformarea pe fața lui, cum își ținea mâinile pe volanul avion. Vai, a fost absolut fascinant. Regret că n-am filmat așa ceva. Că este incredibil. Deci el înainte murise într-un avion, cum a căzut avionul și zice, spunea, vreau să deschid ușa la avion și nu pot, și intră apa și vreau să mă salvez și vreau să trăiesc, dar nu pot. Deci a amintit cu exactitate până a avea acest efect emoțional asupra sufletului lui. Plângea la un moment dat pentru că trăia momentul morții lui într-un timp dinainte acestei vieți. L-a adus din nou ziua următoare la mine, sora lui, și mi-a spus, nu știu ce s-a întâmplat la copilul ăsta, dar simt că e alt om. Era mai deschis. Zic, crezi că ai să poți să zbori? Zice, da. De data asta cred că am să păsun în avion și nu-mi va mai fi frică niciodată. Pentru că am adus la lumină ce mi s-a întâmplat mie și nu o să mi se mai întâmple. Deci aici vreau să ajung la puterea asta de a aduce la nivel cognitiv factorii inconștienți care blochează viața noastră. Care se manifestă ca formă de boală. Ce vreau să vă întreb, credeți că capacitățile paranormale, talentele, oameni, așa zis celor paranormali, se regăsesc în viețile trecute? Absolut, absolut. Eu amintesc multe vieți trecute ale mele. Îmi amintesc că eram cântăreață de operă.
Și dacă mă puneți văcând operă, dar m-ați auzit cântând la televizor orice, dar nu operă, dar cânt operă cu câinele meu, care și el încearcă să cânte împreună cu mine. Deci asta îmi amintesc cu exactitate, aveam vreo 16 ani și făceam lecții de operă cu Stella Simonetti. Și îmi puneam mereu pălăriuțe în cap și mă amintesc viața în care am trăit la Paris. Vorbesc franceză, dacă vreți puteți spune la orice încercare, exact cum vorbesc română. Pentru că, și nu neapărat că am învățat atât de mult, îmi vine tot așa dintr-o experiență anterioară. Cred că Mozart, când a cântat la pian la 4 ani, pentru că în viața lui anterioară a cântat la pian, deci memoriile sunt acolo. Îmi amintesc o viață în Egipt, în care eram ceva bogătaș în Egipt, aveam lăzi de bijuterii. Obsesia mea cu bijuteriile se trage din viața de atunci. Sunt absolut sigură că dacă dumneavoastră v-ați gândit ce am fost eu înainte sau de unde sunt ce sunt astăzi, suntem o reflecție a ce am fost totdeauna și vom continua să fim. În alte tipuri, în alte vieți, ducem cu noi. Deci, eu am fost clarvăzător, adică, eu nu știu dacă clarvăzător este termenul pe care eu l-aș... Pentru că eu cred că sunt multe lucruri dincolo de a fi clarvăzător. Pentru că eu numai că am o viziune a ceva, eu încerc să o înțeleg, încerc să o interpretez. Am fost fascinată de cum funcționează creierul uman și m-am dus și eu în America și mi-am luat la nu cea mai scumpă facultate un doctorat în psihologie ca să învăț să înțeleg manifestările umane, să înțeleg de unde vine adicția, să înțeleg cum să ajut oamenii să se poată controla, să poată să treacă de toate aceste obsesii mentale, pentru că vă spun, sunt oameni atât de tulburați mental. Deci nu puteți ferească Dumnezeu să ajungă unul ăsta să ajungă președinte undeva, un tulburat din ăsta, vă dați seama cum se tulbură o omenire întreagă. Dar sunt și manifestările astea sunt foarte greu de evaluat. Vezi oameni care par cel mai normal, dar la o analiză mai profundă au duble personalități, au diferite probleme pe care ei nu știu să le identifice, dar le duc cu ei în relațiile următoare. Să fiți foarte atenți la relațiile care le aveți cu cei din jur, pentru că cine vine în viața noastră, dumneavoastră atrageți. Oricine vine. Și eu am atras o hoață în viața mea care mi-a furat casa, deci eu am atras-o, nu pot să o judec pe ea atât de mult. Dar vreau să vă spun asta, atrageți în viața noastră, de la copiii pe care aveți până la soți, până la părinți, până la prieteni, o reflecție a ceea ce dumneavoastră trebuie să procesați, ceva rămas încă neînțeles sau ceva pe care trebuie să lucrați, ceva care sunt problemele noastre majore. V-ați gândit vreodată la chestia asta?